Bun găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Sport Maxim, o ediție, așa cum am obișnuit în ultima perioadă, pe care o vom dedica sportului rege. După cum ați observat și noastră, dragi prieteni, acordăm o atenție sporită campionatelor de fotbal de la nivel județean și asta pentru că aceste întreceri generează un număr foarte mare de opotrivă de subiecte, cât și de suporteri de aici și interesul nostru. Alături de mine în această după-amiază se află domnul Marian Lambru, un prieten mai vechi, mi-aș permite să spun, al emisiunii noastre, secretarul general al Asociației Județene de Fotbal Buzău. Bun găsit, domnule Lambru, și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Am răspuns cu plăcere invitației dumneavoastră și o fac ori de câte ori va fi cazul. Sper să avem o emisiune plăcută și urez tuturor multă sănătate și un sezon competițional pe măsura așteptărilor. Alături de domnia sa, dragi prieteni, vom face o trecere în revistă a rezultatelor înregistrate în aceste prime etape din cadrul Ligii a 4-a și Ligii a 5-a de Buzău. Vom vedea care sunt formațiile nou înființate totodată și cele care au renunțat la activitatea competițională. Avem pregătite și câteva materiale de la Balta Albă, acolo unde formația din localitate s-a impus în prima rundă din Liga a 5-a, Seria a 1-i, cu 8-2 în faza celor de la Phoenix Poșta Călnău, o echipă nou promovată în al 5-lea eșalon, o echipă care are ca obiectiv chiar promovarea în Liga a 4-a după primul an în cel de-al 2-lea eșalon, pardon, a fotbalului buzoian. Totodată o formație care a investit destul de mult în transferuri, mutări importante efectuate de formația din Balta Albă în această vară. Acestea vor fi de altfel și subiectele primei noastre părți. De Liga a 4-a vom discuta în ultimele 25 de minute ale emisiunii. Aș începe prin a da citire rezultatelor înregistrate în această serie întâi din Liga a 5-a. A doua. Le luăm în ordine matematică. Mă rog. Unirea Mărăcineni Calvin 3-3, Progresul Beceni Unirea Stâlpu 0-2, Rapid Mătești FC Buzău fost amânat, Viitorul Vernești 2, ASE Partizanul Mărei 3-0, Unirea Zorești Vintilă Vodă 3-2, Viitorul Tisău ASE Chioșdu 4-2 și Recolta Cislău Recolta Blojani 1-3. După această etapă inaugurală, dragi prieteni, Viitorul Vernești 2 este pe primul loc cu 3 puncte, Tisău de asemenea victorie, Blojani Stâlpu și cu Unirea Zorești, toate trei, bineînțeles, despărțite de gol averaj. Domnule Lambru, în primul rând, cum au evoluat lucrurile în această serie, în această primă etapă din seria 1 și pe cine vedeți dumneavoastră, vorbim prin prisma experienței, în primul rând, valoric pregătită să facă pasul către Liga a 4-a? Indiferent de cât de mare cunoscător sau cât de multă experiență aș avea eu, mi se pare că aș da dovadă de prea mult tupeu să spun din prima etapă cine e pregătit să promoveze în Liga 4 după rezultatele primei etape. Avem în față un campionat de aproape 30 de etape și aici se pot întâmpla mult mai multe lucruri. Pot să spun în schimb că acolo unde există preocupare și a demonstrat că acest lucru este perpetu și permanent, apar și rezultatele. Aș vrea să evidențiez aici în prima etapă un rezultat deosebit obținut de Blăjani la Cislău. Pentru mine echipa din Cislău întotdeauna a fost un punct de reper al Văii Buzăului. De această dată, de câțiva ani încoace, aș spune 2-3 ani de zile, la Cislău nu se mai manifestă aceeași dorință de performanță. Nu știu ce se întâmplă. Aș vrea să, și prin intermediul acestei emisiuni, să tragem un semnal de alarmă, pentru că aș vrea Cislăul, unde primarul comunei, domnul Mitroiu, este un împătimit al sportului, să ajungă acolo unde îi stă bine în prima parte a clasamentului, gata oricând să facă pasul către eșalonul superior. Mai departe, aș vrea să subliniez rezultatul deosebit al echipei din Calvin, o echipă nouă înființată în ultimii 2 ani de zile, o echipă care acum a promovat în Liga 5-a. Există o preocupare permanentă acolo. Deocamdată își dispută jocurile de pe teren propriu în comuna Cislău, dar avem garanții din partea primăriei și a celor care se ocupă în zonă că foarte curând vor disputa jocurile de acasă în localitatea Calvin. De asemenea, ca aș putea să-i spun surpriză, aș putea să nu-i spun surpriză, echipa din Merei ia bătaie cu 3-0 la Viitorul 2 Vernești. Ar fi și n-ar fi o surpriză. De ce? Pentru că Merei a fost o echipă care a promovat în Liga a 4-a, datorită unor probleme financiare nu a reușit și nu a confirmat participarea în Liga 4 și a venit în Liga 5 aproape cu aceiași jucători. Dar
Vreau să scot în evidență preocuparea celor din Vernești, care au luat treaba în serios, au făcut câteva mutări între Vernești 1 și Vernești 2, fapt dovedit prin acest rezultat de 3-0 cu Mere. Este un rezultat meritoriu. Celelalte rezultate mi se par normale. Stâlpul la Beceni, întotdeauna Stâlpul a avut o echipă destul de bună și cu rezultate meritorii. Celelalte, Zorești, Vintilă, Vodă, 3-2, mi se pare un rezultat normal. Și Tisău, Chioșdu, la fel, trebuie să recunoaștem implicarea celor din Tisău. Nu în ultimul rând, și cei din Chioșdu au merite, pentru că duc echipa, o finanțează, nu au datorii față de Asociația Județeană de Fotbal, dar rezultatul de aici îl consider eu unul normal între Tisău și Chioșdu. Echipa din Tisău, dacă nu mă înșel, una din puținele formații din campionatele județene, care au lotul alcătuit integral din jucători din propria localitate. Da, este adevărat, aș putea să-i spun așa ca un spirit de glumă, Ranete și ceilalți, familia Ranete și ceilalți la Tisău. O formație pe care am avut ocazia să o vedem și anul trecut, am avut un meci televizat Partizanul Merei, viitorul Tisău. Partizanul Merei, promovat, după cum spunea și dumneavoastră, matematic în Liga a 4-a, acum văd această înfrângere 3-0 practic ca la un scor de neprezentare. La Cislău acolo vorbim de o tradiție fotbalistică cu mult chiar și înainte de 89, poate și prin prisma specificului zonei. Știu că cei de la Cislău au un turneu foarte important, juvenil, care se organizează în fiecare lună decembrie și în care sunt adunate echipele din zona Cislăului. Cu mulți ani în urmă, la Cislău a reușit, a participat în Cupa României o echipă de Liga 2. Nu știam acest lucru. Știam că au istorie. Fazele Cupei României, o echipă de Liga 2 a participat la Cislău. Și a jucat acolo? Acolo a jucat cu Recolta Cislău, a luat bătaie, dar a ajuns până la acea fază deosebită, care trebuie aprofundată. Mergem acum, dragi prieteni, seria a doua din Liga a 5-a. Dăm citire rezultatelor. Energia Clondiru, Olimpia Pogoanele 5-2. Pescărușul Luciu, Unirea Padina 10-1. Luceafărul Cea Roseti, Steaua Sărăteni 4-3. Viitorul Valea Râmnicului, Viitorul Roșețu 3-4. Ase Balta Albă, Fionix Poșta Câlnău 8-2. Cereanim Smeienii, Luceafărul Maxenu 4-1 și Voința Căldărăști, Voința Limpeziș 2-2. Normal, Pescărușul Luciu, după succesul obținut pe teren propriu 10-1, este liderul acestei serie a doua din Liga a 5-a, urmată de Ase Balta Albă și Energia Clondiru, toate trei cu același număr de puncte, despărțite, bineînțeles, de gol averaj. Domnule Lambru, un scurt comentariu vis-a-vis de rezultatele înregistrate în această echipă. Aș putea să remarc o surpriză plăcută, rezultatul echipei din Clondiru în fața celor de la Pogoanele, o echipă cu experiență, dar dovedește încă o dată că promovarea nu a fost întâmplătoare a celor din Clondiru din Liga 6-a în Liga 5-a, au un rezultat meritoriu. Nu mă surprinde în mod deosebit victoria celor din Luciu, pentru că au demonstrat de-a lungul timpului că au o preocupare permanentă și în mod deosebit încearcă să joace cu cât mai mulți jucători localnici. M-ar surprinde din partea alta, din punctul de vedere al celor din Padina, care sunt într-o reorganizare și probabil își vor reveni. Padina a demonstrat că este o echipă bună de prima parte a clasamentului, care atunci când are totul la dispoziție reușește rezultate meritorii. Mai departe, aș spune, Balta Albă confirmă parcursul din ultimii 2-3 ani de zile, pentru că i-au luat-o de la Liga 6-a, au fost permanent în față și nu trebuie să uităm că în finalul campionatului 2015-2016 au participat chiar și la Cupa AJF cu echipa de juniori. Asta înseamnă că există preocupare atât la nivel de copii și juniori, cât și la echipa mare. Deci Balta Albă nu mă surprinde. Luceafărul Cea Roseti, Steaua Sărăteni 4-3 și Viitorul Valea Râmnicului. Cea Roseti, vreau să spun că este o echipă întărită, pentru că retrăgându-se cei din Lunca, au reușit să capaciteze jucătorii din zonă, astfel încât făcând o echipă Luceafărul Cea Roseti mult mai competitivă decât ce a fost în sezonul trecut. Valea Râmnicului Rușețu nu este surprinzătoare, pentru că eu am văzut Rușețu și am văzut preocuparea care există acolo. Aș face o paranteză laudativă pentru Rușețu, ați văzut și dumneavoastră la Supercupa AJF-ului, bază sportivă, la bază sportivă deosebită, aș da un exemplu pentru foarte multe competitoare din cei care participă în campionate organizate de noi.
Călărești-Limpezici a fost un derbiu al ambițiilor, încheiat cu un rezultat de egalitate. Nu mi se pare surprinzător, Smeg Maxinu la fel. Cam atât în seria asta. ASE Baltalbă, discutam la începutul emisiunii, vom spune că vom aprofunda subiectul. O victorie 8-2, ASE Baltalbă, trei jucători foarte importanți din punctul meu de vedere pe care a reușit să-i aducă în această vară. Aș începe aici cu Andrei Coritoru, care a fost la Petrolul Berca, mijlocaș titular în formația campioană, și încă doi jucători transferați de la Olimpia Râmnicu-Sărat. Mă rog, doi jucători care au avut junioratul satisfăcut la echipa din Râmnicu-Sărat și toată câteva meciuri și în cadrul Ligii a treia. Am înțeles că ia o relație bună și cu Olimpia Râmnicu-Sărat, în sensul că își transferă jucători dintr-o parte în alta, mă refer la cei tineri, copii și juniori, astfel încât dacă nu se regăsesc în lotul Olimpia Râmnicu-Sărat, să poată activa și oricând să poată fi luați înapoi. Să aibă meciuri în picioare. Să aibă meciuri în picioare. Asta e un lucru benefic pentru sportiv și pentru sport în general. Atât pentru Balta Albă, cât și pentru Olimpia Râmnicu-Sărat. Pentru că nu poți să-i folosești pe toți la nivelul ăla. Și atunci iei tot timpul în priză și poți să iei de acolo să poți să faci o treabă bună. Vedem, dragi prieteni, declarația tehnicianului Valerică Ghilic, cel care și-a aniversat și ziua de naștere cu ocazia acestei partide disputate pe teren propriu în fața celor de la Poșta Călnău, 45 de ani împliniți de tehnicianul formației din Balta Albă. Vedem ce a avut de spus antrenorul formației din Balta Albă. Apoi revenim în studio cu comentarii pe seama acestuia. Am reușit să ne facem un meci ușor încă din prima repriză când am marcat 4 goluri. Echipa este pe un drum bun. Am făcut câteva transferuri bune în perioada de intersezon. Sper să continuăm în aceeași linie și meciurile următoare. Care sunt jucătorii care i-au adus în pauza competițională și cum au evoluat ei în prima confruntare din acest sezon? Da, un jucător foarte bun care datorită școlii a plecat la Constanța, un jucător la Olimpia Râmnicu-Sărat, Andrei Croitoru, se vede diferența de valoare. La fel Trufașu, un jucător tot trecut prin junioratul Olimpiei. Jucătorii care au contat extraordinar în alcătuirea echipei și în ultimul rând chiar și portarul. Care este obiectivul dumneavoastră în Liga a 5-a? Așa cum am menționat și la sfârșitul campionatului trecut, obiectivul este clasarea pe primul loc și promovarea în Liga 4. Legat de partida de astăzi, cum s-a făcut arbitrajul? Legat de partida de astăzi, datorită rezultatului, arbitrajul nu a fost cu probleme, dar totuși factura este slabă. Două remarci ale tehnicianului din Balta Albă. La centru a fost Savin. Bogdan Savin. Exact. Și cea de-a doua remarcă pe care aș dori să o comentăm peste câteva secunde, țintim accederea în Liga a 4-a. Este un obiectiv care îl onorează. Și așa cum vă spuneam mai devreme, dacă reușești să se dezvolte o colaborare bună cu echipa CSM Râmnicu-Sărat Olimpia, mă gândesc că rezultatele ar putea să apară. Este o echipă de luat în seamă, o să fim atenți, celelalte echipe să fie atente să-i opună rezistența care trebuie și dacă la sfârșit vor fi pe primul loc, ne vom mândri cu Balta Albă în Liga 4. Despre arbitraj... Despre arbitraj, stau să mă gândesc un pic la o victorie 8-2, dacă tu după o victorie la scor s-a mai tu la 8-2 spui că arbitrajul a avut sau n-a avut probleme, dar de data asta spune că este nemulțumit de o problemă de arbitraj, hai să zicem că îi dau dreptate. Dar vreau și pe această cale să atrag atenția încă o dată tuturor factorilor care participă. Fraților, avem copii foarte tineri, a zice enervant de tineri. Jucătorii dumneavoastră joacă până la adânci bătrânesc la Liga a 4-a, a 5-a și a 6-a. Și tot n-au învățat legile jocului sau tot dau peste poartă, tot ratează lovituri de partajare sau lovituri de la 11 metri. Toți greșesc. De ce acest copil care are 16, 17 până în 20 de ani... Nu e cazul lui Savin. Nu e cazul lui Savin, dar nivelul la care arbitrează Savin este acesta unde jucăm și noi. Niciodată Savin nu se va ridica la nivelul unui arbitru de Liga Campionilor. Și ca să fac o paranteză, am văzut și la campionatul european greșeli de greșeli. Asta nu e o scuză pentru cei am care... Am avut și cartonaș și roșu, au la al treilea galben la... Asta nu este o scuză pentru cei care arbitrează în cadrul AJF Buzău. Dar vă spun și vă asigur că acești copii tineri
nu fac nicio greșeală intenționat. Gândiți-vă că pentru a avea peste câțiva ani, 5, 6, 10, bun, așa cum vreți dumneavoastră, trebuie să-i ajutăm și să înțelegem în a aplica legile jocului. Copilul are 16 ani, dacă te iei după el și îl înjuri și îi mai zici nu știu ce, gândiți-vă la copiii dumneavoastră de acasă, când îl cerți, ce face copilul? Se ascunde undeva, nu mai încearcă, nu mai comunică cu tine. Deci nu ne ajutăm. Haideți să-i ajutăm și încă o dată, repet, cu asta am început, înțelegeți-i și haideți să-i ajutăm să obțină performanța aceea pe care dumneavoastră vă doriți. Toată această susținere, dragi prieteni, pe care o are formația din Balta Albă, va fi și în viitor. Cel puțin acest lucru este afirmat de către primarul comunei Balta Albă. Vedem declarația conducătorului echipei de fotbal din Balta Albă. Apoi ne întoarcem în studio să comentăm spusele domnului primar. Victoria astăzi la scor a echipei din Balta Albă la revenirea în Liga a 5-a. Câteva cuvinte despre jocul de astăzi. Bună ziua, ce vă pot spune? Sunt mândru ca primar al comunei să am o asemenea echipă alături, care am sprijinit-o de la înființare până în momentul de față și sper să am puterea să o ducem pe culme înalte, pentru că este o oglindă al comunei noastre, ceea ce îmi doresc din suflet. Vreau să mulțumesc totodată anumitor societăți care ne sprijină financiar, cât și primăria. Deși are statutul de nou promovat în Liga 5, obiectivul echipei pentru actuala stagiune este promovarea în Liga 4. Exact. Un obiectiv destul de greu, dar totuși facem toate eforturile să ajungem și acolo cum am plecat de jos. Fotbalul la dumneavoastră în comună reprezintă una din cele mai interesante puncte, a spune eu, având în vedere și pub-ul pe care îl aveți, dar și suporterii pe care îi aduceți meci de meci la stadion. Da. Este o satisfacție foarte mare pentru comuna noastră, atât cât și cetățenii din comună au ce vedea, au unde pleca de acasă, fiind o zonă mai retrasă, să spunem, de oraș, și vin și ei duminica când sunt organizate etapele, vizionează, se distrează, e ceva care nu a fost până acum. Foarte frumos. Declarației protocolare, spune eu, puțin nescoase din tiparul primarilor de județ, spune eu, cei care, trebuie să recunoaștem, finanțează activitatea majoritară a echipelor de fotbal de la noi din județ. Trebuie să înțelegem că este primar nou în funcție, nu putea spune mult mai multe, nu are experiența competițiilor, nu are, eu știu, în spate ceva care să-l recomande că ar fi obținut rezultate sportive deosebite. Dar, din ce am văzut eu acum, reiese că preocupare există și că vrea să obțină rezultate deosebite. Îl așteptăm. Am o privim prin prisma experienței dumneavoastră de câteva decenii, aș îndrăzni să spun. Cam care ar fi mixul acesta potrivit pentru ca lucrurile să meargă bine la o echipă de județ? Cred că întrebarea nu este surprinzătoare. Eu am zis de multe ori ce aș face eu dacă aș fi la o echipă din asta. Aș coopta mult mai mult tineri, aș încerca să limitez numărul jucătorilor de peste, nu vreau să supere jucătorii de peste 35 de ani pe mine, dar există loc pentru tot sub soare. Așa cum dumneavoastră, și revin la partea aia de arbitraj, nu vă convine deciziile luate, nu vă convin deciziile luate de arbitri, nici nouă, spectatorilor și conducătorilor, nu ne convine comportamentul dumneavoastră în joc și nu numai, după 30 ceva, 40 de ani încolo. De ce? Pentru că intervine neputința. Și atunci, pe fondul neputinței, apar și alte discuții neprincipiale la adresa altora, alți sunt învinovați, mai puțin dumneavoastră. Și acum revin la ce mi-a zis, la mixul respectiv. Deci aș veni cu o conducere locală față de care să fiu deschis total, să-i spun tot timpul, astea sunt problemele deci cu care... Transparență totală. Astea sunt problemele cu care mă confrunt, astea sunt nevoile. În condițiile în care dumneavoastră îmi veți asigura ceea ce eu vă cer aici și bănuiesc că acolo unde se vrea rezultatul propus, se obțin și după ce mi-asigurați toate astea, eu vă asigur din partea mea că cu multă disciplină, pentru că plecând de la
Orice activitate care vezi dumneavoastră pe pământul ăsta, dacă nu există factorul disciplină din momentul zero, nu se obțin rezultate. Și când spun disciplină, înseamnă că nu voi crea probleme disciplinare de genul scandaluri, reproșuri, bătăi și orice altceva. Ne vom vedea de treaba noastră, astfel încât bugetul alocat asociației sportive respective nu face altceva decât să crească în dreptul ei, nu în dreptul asociației județene de fotbal. Eu m-aș bucura, dar nu m-aș bucura. Pentru că să iau bani pe fondul indisciplinei nu mă bucură niciodată. Nu e o bucurie. Înseamnă că ceva scârție. Atât din partea noastră, cât și din partea asociației sportive respective. Deci, conchid, aș face un mix între disciplină, transparență și promovarea tineretului. O ultimă întrebare pentru această primă parte a emisiunii. Să înțeleg, prin prisma celor enunțate de dumneavoastră mai devreme, că ați fi susținătorul unui campionat de old boys, să spun așa, o idee care s-a vehiculat în ultimul an, ultimii doi ani de zile, la nivel de AJF Buzău. Știu dacă ar fi nevoie de un campionat de old boys, dar poate ar fi mai bine să organizăm la nivel AJF un campionat de fotbal în sală sau pe teren redus cu o limitare de vârstă. Adică văd foarte mulți practicanți ai sportului cu vârste de peste 35, 40, 50, chiar și mai încolo, cărora le place fenomenul. Și atunci de ce să nu-i atrag eu într-o competiție foarte bine organizată, care să le asigure cadrul propice manifestărilor, iubirilor de a juca fotbal. Practic o alternativă repetitivă a timpului liber într-un mediu corect, organizat. Într-un cadru cu o legislație ca lumea, cu un regulament foarte pritocit foarte bine, de comun acord cu participanții până la urmă, pentru că este un serviciu care îl fac pentru ei și ei pentru mine. Și e o colaborare. Dedichează regulile jocului. Și atunci, eu știu, poate în colaborare și cu Direcția pentru Tineret și Sport, reușim să facem un campionat de mini-fotbal. Eu cred că ar fi mult mai atractiv să vezi două echipe de oameni trecuți de 40 de ani, care de ce să nu recunoaștem după ce au jucat acolo, sunt dorni să bea și o bere. Da. Nu? Adică îmi plătesc utilul cu plăcutul. Din vin de la servici, să mai destin, să mai cunosc, mai relaționez, eu știu, mai fac și afaceri împreună. Exact acest lucru v-am spus, mai ales că în majoritatea meciurilor disputate în mediul rural, aceste partide de fotbal din weekend au mai mult, nu știu să spun așa, un rol social, este privit ca un eveniment, meciul care are loc în weekend, la sfârșit de săptămână, bineînțeles. Luăm o scurtă pauză de publicitate, dragi prieteni, revenim în câteva momente cu cea de-a doua parte a emisiunii, atunci când vom analiza echipele din Liga a 4-a și vom mai aborda diferite subiecte din fotbalul buzoian. Revenim în câteva momente cu partea secundă. Bine, dragi prieteni, cu cea de-a doua parte a emisiunii Sport Maxim, așa cum vă spuneam încă de la debutul ediției din această după-amiază, urmează să discutăm despre Liga a 4-a, vedem rezultatele înregistrate în cea de-a doua rundă. Petrolul Berca, Viitorul 0-8, Vernești 5-3, Locomotiva Buzău, Gloria Vadu Pași 2-4, Înfrățirea Zoița, Avântul Spartac Zrănești 0-0, Victoria Buboc, Montana Pătrălagele 0-2, Diadema Ghereseni, Tricolorul Gălbinaș 2-1, Șoimi Sireu, Timp Săgeata 1-7, Recolta Sălcioara, Voința Lanurile 0-2 și Șoimi Costești, Metalul Buzău 0-8. După aceste prime două runde, dragi prieteni, cu maximum de puncte se află 6 formații, ambele având câte 6 puncte. Timp Săgeata, cu un singur gol primit, 14 marcate, este liderul în această etapă cu numărul 2, urmată de Metalul Buzău, golaveraj 12-0, în timp ce campioana județeală în titră, Petrolul Berca, închide podiumul cu un golaveraj de 11-4, Montana Pătrălagele, Gloria Vadu Pași și Voința Lanurilei sunt celelalte formații care, după cum vă spuneau, au atins borna punctajului maxim. Costești, Șireu și Sălcioara sunt ultimele trei formații după aceste prime două etape. Prematur încă, bineînțeles, să discutăm despre echipele care se luptă la titlul, dar și cele care se zbat pentru evitarea retrogradării. Domnule Lambru, un scurt comentariu vis-a-vis de aceste rezultate. Petrolul Berca chiar și școpotând Andrei Marica a obținut o victorie 5-3 la Vernești. Aș începe cu la Vernești, cu trei echipe Vernești care au obținut rezultate deosebite în primele două etape și aici vreau să nominalizez echipa din Pătrălagele, echipa din Vadu Pași
și echipa Team Săgeata. Aceste trei echipe au provin din Liga a 5-a și la momentul actual au câte două victorii. Vreau să nu fiu corectat, Vadu Paș retrogradase în Liga a 5-a, a revenit cu drept, datorită dreptului sportiv, în urma neconfirmării participării în Liga a 4-a altor echipe care aveau acest drept. Din ce motive n-au participat, asta e altă problemă. Deci aceste trei echipe sunt meritoriile primelor două etape. Mă surprinde în mod neplăcut atitudinea celor din Siriu, unde știu că domnul Vânătorul și primăria comunei Siriu se implică la modul cel mai serios, dar probabil trece pentru o perioadă mai slabă, nu ar fi făcut perioada de pregătire de vară ca lumea și atunci rezultatele sunt astea care sunt. În ceea ce privește echipa din Costești, am întâlnit două echipe grele, două nuși tari, Metalul este în reconstrucție, Berca este iar la fel o echipă cu experiență și cu jucători care știu să abordeze o partidă în deplasare, deci nu mă surprinde rezultatele celor din Costești și cred că vor reveni acolo unde le e locul. Mă surprinde și mă așteptam la un meci mult mai echilibrat Ghereseni-Gălbinaș, având în vedere că echipa din Gălbinaș este destul de solidă și dornică de rezultate bune. Cred că își va reveni. Echipa din Boboc a luat bătaia acasă de la o echipă Montana Pătărlagele foarte bine mobilizată în acest campionat, în acest început de campionat. Un meci deosebit de echilibrat unde se putea întâmpla orice, este Zoița cu Zărnești. Zărnești care, datorită domnului veșnicului tânăr Gheorghiță Rădulescu, este o echipă foarte disciplinată în ultimii ani de zile. Cât de mult, ca și paranteză, bineînțeles, credeți că poate face diferența la acest nivel? Când spun la acest nivel, mă refer la toate cele trei ligi valorice din județul Buzău, disciplina și organizarea unei formații. Eu zic că face diferență foarte mare. Dacă stai și te uiți la rezultatele unei echipe care nu comentează deciziile arbitrilor, care nu are intenție să-și atace adversarul într-un mod deosebit, astfel încât să-i provoace, eu știu ce, leziuni, și este preocupată numai de joc, acea echipă, volens noles, are niște rezultate mai bune decât celălalt care este preocupat tot timpul să caute alt vinovat decât el însuși. În mod clar, respectarea sistemului tactic și toate aceste lucruri nu țin neapărat de valoarea individuală a jucătorilor, cât de această minimă organizare de care... Vă spuneam și în prima parte a emisiunii că orice activitate începe cu disciplină. Și în timpul jocului, dacă ești disciplinat, ai timp să-ți vezi de lucrurile tale. Dacă tu ai în obiectiv tot timpul să monitorizezi ce a făcut ăla la altul care probabil te-a afectat sau nu pe tine, nu mai ești atent la joc. Îți pierzi din concentrare. Team Săgeata pe primul loc. Team Săgeata pe primul loc nu este o surpriză, pentru că a făcut și niște achiziții acum în vară de jucători competitivi. Există și un mediu propice acolo de oameni serioși care au finanțat și finanțează în continuare echipa Team Săgeata. Și eu cred că, mergând pe acest drum, vom mai auzi de Team Săgeata la modul laudativ. Foarte multe personalități din fotbalul județean dădeau drept Metalul Buzău, formația de asemenea cotată cu prima șansă și după părerea mea, ca ocupant a primei poziții și, de ce nu, în termeni românești, pe înțelesul tuturor, toată lumea vedea această stagiune competițională ca fiind anul celor de la Metalul Buzău. Pe mine nu m-ar surprinde ca Metalul Buzău să termine pe primul loc în această ediție de campionat. Nu m-ar surprinde deoarece am văzut și știu că acolo există o preocupare deosebită. Există un om de afaceri, domnul Benga, care s-a expus și își dorește atât de mult promovarea în eșalonul superior, încât nu face rabat de la nicio cheltuială, de la nicio cerință necesară atingerii obiectivului acela de a termina pe primul loc. Văd prin jucătorii aduși, prin calitatea antrenamentelor, prin implicarea antrenorului și nu numai, a conducătorului, tot ceea ce înseamnă Metalul Buzău, văd un rezultat deosebit la finalul campionatului. Dar asta nu-mi dă dreptul să spun că Metalul Buzău va ieși pe primul loc. Îi aștept cu rezultate, dar nu pot să spun la momentul ăsta vreau Metalul pe primul loc.
Nu este fair din partea mea. Ce ne puteți spune despre campioana în titră Petrolul Berca? O formație din rândurile care au plecat foarte mulți, foarte mulți jucători. Vreți să mă necăjiți. Am fost mândru când Petrolul Berca a terminat campionatul neînvinsă. Am fost mândru când a promovat în Liga 3-a. Dar am fost opusul mândrului, așa cu ghilimele, atunci când Berca n-a mai confirmat participarea în Liga 3-a. De ce? Pentru că munca Asociației Județene de Fotbal se reflectă și în participarea sau neparticiparea echipei campioane în Liga Superioară. Acum, nu sunt eu vinov. Eu am asigurat un campionat echipei Petrolul Berca. I-am asigurat cadrul propice performanței. Mai departe că ea n-a participat acolo nu este vina mea, dar este un gust amar pentru că munca mea de un an de zile nu se regăsește într-o echipă la nivelul respectiv. Am înțeles, sunt probleme de ordin financiar, sunt probleme de ordin organizatoric, dar astea trebuiau rezolvate în timp și nu aduși așa în ultima săptămână, chiar înainte de a începe campionatul, nu se știa dacă Berca participă sau nu participă în competiție în anul 2016-2017. Au venit așa pe turnantă, s-au înscris, mai au niște jucători rămași din ceilalți, mulți dintre ei au plecat și au găsit alte activități în viață, nu numai fotbal. Din punct de vedere profesional, omul trebuie să se realizeze, are familie, are și el greutăți și atunci au plecat din fotbal în altă parte. Ce a rămas la Berca? Probabil câteva etape va merge din inerție așa. Bine ar fi să aibă rezultate în continuare. Au fost niște probleme financiare, știu că s-a schimbat regulamentul, iar formațiile care vor promova și nu vor onora participarea în eșelonul imediat superior vor fi drastic sancționate. Vedeți dumneavoastră, Federația Română de Fotbal n-a adus niciun fel de acuză, dar mai acum în vară se spune așa, în ediția următoare promovează în Liga 1 toate echipele câștigătoare a campionatului Liga 4, fără baraj. În ultima ședință a Comitetului Executiv, revenim, s-a modificat schimbarea, se promovează în urma unui baraj. Practic, până la urmă, ați reușit să mă băgați puțin în ceață. V-am băgat puțin. Deci, la momentul ăsta, campioana care va fi 2016-2017 va susține baraj de promovare în Liga 3. La fel ca și până acum, de altfel. Da, dar în vară a apărut o decizie tot a Federației Române de Fotbal că prin care campioana va promova direct. În mod automat, nu mai dădea acel baraj care s-a dat anul ăsta. Vom vedea ce va fi până la vară. Discutam înainte de emisiune despre un număr record de echipe pe care îl are Asociația Județeană de Fotbal Buzău și aici aș vrea câteva lămuriri în privința echipelor nou înființate, dar și a celor care au renunțat la activitatea fotbalistică. Vreau să spun că este meritul Asociației Județeană de Fotbal și în primul rând vreau să remarc aici implicarea directă a președintelui AJF Buzău, domnul Petre Adrian, în cooptarea noilor sau hai, în cooptarea și readucerea în sânul Asociației Județene de Fotbal au unor echipe care cândva au activat și acum și-au reluat activitatea. Mă refer aici la Progresul Movila Banului, la Vâlcelele, la Pănătău. Am luat ființă o echipă în Padina, una va fi în Liga 6 și una în Liga 5. Și, dar, din păcate, au renunțat la competiție ASE Săgeata, Nehoiu, Cilibia și Lunca. Cu toate acestea, numărul echipelor participante la momentul ăsta este mai mare decât cel din ediția trecută, 2015-2016. Vreau să vă spun că avem un număr de 65 de echipe. Echipe care în deschidere folosesc și jocul de juniori. Suntem printre puținele județe din țară și ne mândrim cu asta, care desfășurăm partide de juniori înaintea tuturor meciurilor de seniori. Și în sectorul juvenil au survenit câteva modificări, atât prin prisma desfășurării acestor competiții de care discutați dumneavoastră, dar și a atenției pe care echipele din județ o acordă. Și aici aș enumera două exemple pe care le-am văzut concret în ultima perioadă. La Gărbinaș, Tricolorul, acolo unde au un număr, să zic, de 60 de copii de diferite vârste care se antrenează în cadrul clubului sportiv din localitate. Și la Berca, acolo unde fostul președinte al Petrolului, Andrei Marica, a înființat un nou club, Viitorul Berca. Un club care are și o latură socială, mă refer la acest proiect, dar totodată este menit să crească și
copiii puștii din Berca care vor să facă primii pași în fotbal și spre performanță, am putea spune. De asemenea, iarăși unde este un număr impresionant de copii. O să vă surprindem, dar pe lângă faptul că sunt membri afiliați care participă în mod regulat la competițiile de copii și juniori, am introdus în regulament, începând din această ediție, echipele din Liga 4, prin regulament, vor participa în competițiile de copii și junior, deci grupe mici, 2004-2005 și mai tineri, în campionatele organizate de noi. Asta ce înseamnă? Junior C, junior E, junior Gheorghe Ola, Gheorghe N. Deci fiecare vor veni cu câte o echipă. Sunt competiții separate de cele pe care le organizează Federația Gheorghe Ola. Da, la nivel județean. Da. Urmând ca echipele campioane din județ să participe la fazele organizate de Federația Română de Fotbal. Am înțeles, deci noi am venit pe eliminarea ale turneelor. Da, noi am venit pe lângă cele care de drept erau Dacia, Viitorul, Șoime, ce erau ele acolo, am mai venit și cu echipele astea de Liga 4. Obligatoriu să aibă acolo și veți vedea că numărul echipelor de copii și juniori a crescut în mod evident. Aș putea să spun, scuzați-mă, pentru că s-ar putea să ne apropiem de final și uit, că Asociația Județeană de Fotbal privind sezonul competițional 2016-2017 s-a implicat în mod deosebit față de anii precedenți, datorită experienței pe care am acumulat-o în timp și am reușit să înființăm un curs pentru obținerea calității de observator, un curs care a durat o lună de zile, am avut 57 de cursanți, s-a susținut examen, iar astăzi avem încă o sesiune de examen cu cei care din motive de concediu sau eu știu alte motive obiective nu au putut să se prezinte la prima dată de susținerea acestui examen. Mai departe, pentru fiecare ligă și pentru fiecare echipă în parte li s-a asigurat regulamentul de desfășurare a competiției, câte o trusă sanitară, veste, targă pentru cei din Liga a 4-a, pentru toți și suntem în curs de achiziționare a vestelor și a tărgilor și pentru celelalte competitoare care încă nu au primit. Dar să știți că nu a fost ușor, efortul financiar a fost deosebit pentru că toate astea costă bani și pentru a evita neînțelegeri la teren, atunci președintele AJF-ului a venit în sprijinul tuturor asigurând și a procurat truse sanitare care au fost îmânate fiecărui membru afiliat. Cu acestea se va prezenta la teren și își va face treaba asistentul medical. De asemenea, am elaborat un regulament prin care să se înțeleagă ce trebuie să aibă asistentul medical la teren, astfel încât să nu mai avem probleme de genul știm toată lumea că el este strungar, n-a profesat niciodată, nici măcar o injecție n-a făcut, dar avea o delegație, cum că poate asigura asistența. Chiar aceasta e o întrebare care vreau să vi-o pun. În mod cert, toate aceste lucruri, de fapt, este un argument prin care vi-l combat pe al dumneavoastră cel financiar. Ați spus mai devreme că toate aceste lucruri au costat, fără doar și poate o sumă impresionantă pentru a acoperi toate, sau măcar jumătate din cele 65 de echipe, nu știu câte sau dacă toate au fost din fondurile AJF. Cu atât mai mult, dar acestea sunt criterii de normalitate în condițiile în care vrei să desfășori o competiție ca la carte. Chiar în aceste prime două etape, purtând discuții cu reprezentanții mai multor echipe din județ, am observat o primă problemă pentru ei, în ce sens? Rigiditatea regulamentului în ceea ce privește asistentul medical. Eu vă dau dreptate total. Trebuie un asistent medical practicant, ca să vorbesc pe înțelesul tuturor, nu unul care și-a obținut diploma de asistent medical și, nu știu, vine la aceste meciuri să mai câștige un ban. Exact, și el se ocupă de calculatoare, cum ați spus și dumneavoastră. Am văzut foarte multe echipe care au fost în această dificultate, nu înțelegeau de ce au nevoie de delegație pentru... Și legitimație de serviciu. Vizată pe anul în curs. Pe anul în curs. Vreau să spun că am avut probleme și discuții pe tema asta în prima etapă a Cupei României, foarte puțin în prima etapă din Liga a 4-a, dar oamenii și-au intrat pe făgașul cel bun, au înțeles situația și siguranța. Și vedeți dumneavoastră, toate partidele s-au disputat. Asta ce înseamnă? Că oamenii au înțeles despre ce este vorba și s-au adaptat și nu-și mai asumă riscuri. Nimeni nu-și asumă riscul, mai ales în condițiile în care se poate întâmpla eu știu ce minune. Am venit în sprijinul. Mai mult am făcut și așa ceva plastifiat cu crucea roșie să o pună pe cele două autoturisme.
marcate, adică clar, vizibile. Marcate, clar, vizibile, puse într-un anumit loc șoferii respectivi nominalizați, astfel încât în cazul să poți interveni în orice moment. Noi, din punctul nostru de vedere, ne luăm toate măsurile. Dacă, și sper că au înțeles și delegații, ne vor sprijini, lucrurile vor merge. Ca drept dovadă, n-am avut nicio problemă de disciplină în primele două etape. Este bine, este rău. Două subiecte foarte pe scurt, aș vrea să le abordez cu dumneavoastră. Practic așa subiecte care le abordăm la începutul oricărei stagiuni. Datoriile pe care le au cluburile la momentul de față față de Asociația Județeană de Fotbal și principalele îmbunătățiri, dacă sunt aduse bazelor sportive. Spun acest lucru, de fapt vă întreb acest lucru, pentru că știu că aveți un raport în care ați omologat toate bazele din județ pentru eșalonele în care participă echipele care își dispută meciurile de acasă pe terenul acestor. La momentul respectiv pot să vă spun că există finalizată activitatea de omologare a terenurilor. Unele au fost omologate pe o perioadă mai mare, altele pe o perioadă mai mică, pentru că regulamentul îți dă voie să faci lucrul ăsta și în majoritatea lor au fost omologate cu titlu provizoriu cele care nu s-au ridicat la standardele, adică trebuia să mai pună un gard, trebuia să mai pună o bancă, astea au primit aviz provizoriu. Le vor face și noi vom verifica în timpul util, astfel încât trebuie să fie în regulă. În ceea ce privește recuperarea datoriilor, suntem pe un drum bun, la fel este meritul președintelui și nu numai al lui, pentru că din discuțiile purtate cu membrii afiliați a reieșit faptul că în ultima vreme s-au recuperat datoriile în foarte mare măsură, astfel încât credem noi că la finalul acestui, sau eu știu când vom intra în luna octombrie, datoriile lor față de noi să fie foarte mici, adică să fie la zi, în sensul că barem de arbitraj pentru care s-a făcut factura acum, deci el urmează să fie livrată, taxele sportive, două transferuri. Deci vom intra în normalitate, zic eu. Avem semnale că lucrurile vor intra pe făgașul cel bun. Avem în intenție ca în situația în care cineva nu va răspunde clemenței noastre de a-i lăsa să joace nu știu ce, oricând să fiți convins că li se va trimite o înștiințare, o citație, dacă până la termenul de nu veți face, conform regulamentului nu veți fi planificat la joc. Și nu cred că îi convine nimănui să stea două etape, după care să-și ia la revedere evenimentul sportiv, să nu mai aibă loc în localitate. Pentru că se ducă ea la primărie și vă dați seama că defilează pe acolo toată ziua. Împreună cu primarul. Nu știu dacă și primarul va defila. Domnule Amor, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența din această după-amiază. Dragi prieteni, vă mulțumesc și vouă pentru atenția acordată. Îmi iau la revedere de la dumneavoastră. Noi ne vom revedea lunea viitoare, tot de la ora 17, tot la TV Buzău. Până atunci, s-auzi numai de bine.